Sunt Silviu Predoiu, candidat prezidențial și astăzi mă adresez vouă, celor care ați construit această națiune cu muncă și sacrificii. Vouă, celor care acum, în anii voștri de înțelepciune, meritați să trăiți în demnitate și respect. Știu cu ce vă confruntați. Ați muncit din greu, ați contribuit la construcția României de astăzi ca țară membră a NATO și a Uniunii Europene. Iar acum, cei mai mulți dintre voi se luptă cu pensii insuficiente, cu costuri medicale prohibitive, cu izolarea, cu creșterea aberante ale prețurilor la utilități, cu servicii sociale ineficiente. Aceste probleme, pe care politicienii care vă vorbesc cu nesimțire despre creștere economice spectaculoase le văd doar în statistici și de care își amintesc numai în ajunul alegerilor, sunt pentru dumneavoastră realitățile dureroase ale vieții de zi cu zi. Mă angajez să pun pensionarii români în centrul agendei naționale, luptând pentru pensii corelate cu costul real al vieții, promovând respectul cuvenit pentru munca depusă de dumneavoastră de-a lungul anilor. Voi susține măsuri care să asigure un acces mai bun la servicii medicale, astfel încât nimeni să nu fie nevoit să aleagă între a-și cumpăra medicamente sau a-și plăti utilitățile. Voi promova inițiative menite să încurajeze socializarea și activitățile comunitare, dezvoltarea într-un parteneriat public-privat a serviciilor de asistență socială pentru a combate singurătatea care afectează pe mulți dintre voi. Este timpul ca societatea să valorizeze experiența și înțelepciunea voastră, să vă răsplătească eforturile, să recunoască în dumneavoastră pe părinții și bunicii fiecăruia dintre noi. Consilierul prezidențial pentru probleme sociale pe care îl voi desemna va fi în permanență în contact cu organizațiile de pensionari. Voi fi vocea voastră în Palatul Cotroceni și voi acționa cu responsabilitate și dedicare. Împreună putem avea o Românie în care fiecare pensionar să se simtă apreciat și respectat.